3 lucruri de făcut în țara Galilor. Camping la Ferma Treheli, un loc superb, situat pe o stâncă lângă mare cu o priveliște de vis. Noi am închiriat 2 corturi, poți să cazezi lejer 6 persoane pe cort și prețul a fost super decent, 100 de lire pe cort pe noapte. Există și o cafenea lângă site, dușuri, apă caldă, toalete, puteți face un grătar, iar lemnele de foc le primiți de la camping. Nouă ne plac foarte mult drumețiile și locul ăsta a fost ideal pentru că sunt multe trasee în zonă cu niște priveliști minunate, iar dacă vreți un bronz galez, puteți coborî și la plajă. Apa a fost super rece, așa că recomand un wetsuit dacă vreți să faceți baie. Explorează Abersock. Este un sătuc drăguț situat pe coastă, la vreo 20 de minute de zona de camping. Dacă vă plac sporturile nautice, Abersock e locul perfect pentru asta, în special pentru surf. Noi nu am făcut surf și am avut o zi leneșă, așa că am mâncat înghețată, am stat la plajă și am băut un șpriț. Saună și baie de gheață pe plajă. Eu sunt mare fan saună și am venit aici la recomandarea unor prieteni și vai ce mă bucur că am făcut-o pentru că am rămas mască când am văzut locația și facilitățile. Un loc perfect să te relaxezi cu o priveliște incredibilă. Poți să stai în saună sau să te răcorești în mare sau în acest butoi. Cam atât pentru azi. Voi ce activități ați făcut în țara Galilor care v-au plăcut?